Este un singur motiv pentru care Cabral Libaca este antrenorul videoclipul de astăzi. FC Academica Clinceni, formația iubită de altfel de canalul nostru, nu doar care a luat din Liga 1, Liga 2 și apoi ulterior a fost reluată în Liga 3, clubul nu a primit, nu i-a fost aprobată cererea de intrare în insolvență și așadar a dat faliment și se va recrea din Liga 4. Ei bine, în videoclipul de astăzi ne vom imagina că aceste lucruri nu s-au întâmplat și vom încerca să reconstruim Clinceniul, să-l ducem pe culmile gloriei pe care îl merită și pe care știm că este capabilă să ajungă într-o lume ideală. Revenire extraordinară pe canalul FCP după nu știu câți ani, postăm din nou pentru că grupul o să reînvie, o să deschidem un nou grup și sperăm să postăm cât mai constant acolo. Pentru cei care nu știu și care văd acest videoclip pentru prima tură, FCP era un grup de pe Facebook în care postam mimuri amuzante despre fotbal. Evident că sunt amuzante, sunt mimuri. Mă rog. Începem videoclipul acum. Nu știu cât de mult va dura, numai că nu vom termina până nu câștigăm UEFA Champions League-ul. În FIFA 20, tura trecută când am făcut Clinceniu, am dat skip pe la mijlocul sezonului, nu până când am avut echipă bună și am jucat finala Champions League. Tura asta nu se întâmplă așa, o să vă arăt fiecare transfer pe care îl fac, o să vă arăt sezon cu sezon. Drumul nostru spre a ajunge către culmile gloriei europene și toate cele. Și de asemenea ca să avem o adevărată provocare, nu ne vom folosi de Academia de Tineri, pentru că este prea overpower și aduce un jucător mult prea bun și, după câte bine știți, este nerealist. O să ne uităm acum și la lot. Să știți de acum, din primul moment, Mirel Georgian Bolboașe va fi aici până la finalul carierei sale. Este o legendă vie a clubului, un adevărat om, un adevărat caracter. Mirel Georgian Bolboașe va fi eroul rebuild-ului. Sperăm să câștigăm Champions League cu el în lot. Obiectivul meu pentru primul sezon va fi să definitivizez limba română. Transferurile lui Florică și a lui Ion la club au fost aduși împrumut de la Rapid, respectiv FCSB. Obiectivul meu este să fac aceste transferuri definitive ca să avem un punct de plecare. Nu prea avem foarte mulți tineri. De asemenea, o să doresc să vând câțiva dintre jucătorii mai bătrâni de peste 28 de ani, pentru că nu știm cât mai multe sezoane de growth mai prindem din ei și e mai bine să scăpăm de ei pe acum decât să-i vindem pe bani mai puțin în viitor. Acesta este primul 11, nu vom juca cu această formație, Doamne ferește, vom juca cu 4-3-3 attack, doar să o găsesc, uitați-o. O să-l pun pe Ion ca right winger, mă rog, la asta mă gândeam până când fac asta, naiba știe ce se întâmplă, uitați, Ion, fundaș dreapta, da. Right winger. Left winger va fi Dumitrache, omul din thumbnail, care va avea un rol crucial în videoclipul de astăzi. Și acum vedem ce și cum mai punem în pozițiile acestea. Numai că oameni de bază în acest rebuild vă pot spune de pe acum că sunt Robert Ion și Valentin Dumitrache. De asemenea, în această primă perioadă de transferuri voi încerca să aduc doi mijlocași centrali, de preferat tineri, ca să crească. Știu că nu prea e realist, că nu avem bani, că toate din astea la tralalala. Am zis că suntem într-o lume imaginară în care noi avem resursele necesare pentru a ajunge pe culmile gloriei, mai întâi naționale și apoi internaționale. Obiectivele mele la transferuri pe primul sezon au fost îndeplinite. Să facem doi mijlocași tineri, centrali, Ștefan Bănoiu de la Rapid pe 500.000 de euro, puțin cam mult, dar este FIFA, atât costă, asta este. Vlad Pop de la FCU Craiova, la schimb cu un atacant bătrân pe care voiam să-l vindem oricum. Și Ion de la FCSB și Florică de la Rapid, am definitivat aceste împrumuturi. Să vedem unde ne aflăm în ianuarie. Aparent nu am filmat cât timp arăta în clasamentul, numai că după câte puteți vedea, la jumătatea sezonului suntem pe locul 11 cu 26 de puncte. Și da, în ianuarie am încercat să mai vindem din jucători, însă nu primim nicio ofertă pe niciunul. Chiar nu am reușit să vindem nimica, nu înțeleg de ce. Presupun că este faptul că au semnat, în teorie, la începutul sezonului și nu primești prea multe oferte pentru jucători atunci când au semnat în 2021. Asta este, ne luptăm cu ce avem, să vedem pe ce poziție terminăm sezonul 1. V-am zis că o să fie realist. Ultimul loc în play-out, pe bune, nici măcar în realitate nu am terminat pe poziția asta. Gazmetan Media își termină peste noi, la doar un punct. Și în teorie retrogradăm în Liga 2 și aici. Măcar este realist din acest punct de vedere, Gazmetan și Academica Clinceni sunt echipele retrogradate, Dinamo la baraj.
Ceea ce nu este realist este că FCSB este în play-out. Mă rog, unii ar spune că este realist, eu unul nu. Încă nu s-a jucat ultima etapă și văd că Rapid poate să termine peste CFR Cluj. Spoiler alert, a făcut-o. Acum o să ne uităm la statisticile jucătorilor noștri. Golgheterul a fost Davide Masaro cu 20 de goluri în 41 de apariții. Da, un jucător cheie pentru acest prim sezon. De asemenea, vedem mai jos că Robert Ion a terminat sezonul cu 9 goluri și 2 asisturi. A fost accidentat o bună perioadă din sezon și este totuși impresionant că a terminat pe locul 2. Valentin Dumitrache începe acest save cu 5 goluri și Algul, camul din Palestina, termină cu 5 goluri. Goma, atacantul de rezervă, cu 4. Să vedem totuși ce a făcut Bolboașă la clean sheet-uri. Oare a jucat? A jucat! A avut și 3 clean sheet-uri! Da, mă! Da, mă! Bine, Bolboașă! Asta ziceam! Bravo, tată! Cum spuneam, Rapidul o întrece pe CFR Cluj și câștigă campionatul. Surprinzător pentru primul sezon, de altfel, să vezi niciuna dintre CFR, FCSB sau chiar Craiova să câștige. Roma câștigă și în acest save Conference League-ul. Atletico de Madrid ia Europa League-ul, iar Champions League-ul este luat de Liverpool în finală cu Bayern München. Iar Villarreal o bate pe Chelsea, care este puțin nerealist, pentru că nu s-a întâmplat asta în realitate. Farul Constanța ia Cupa României, nu, scuzați, este barajul pentru cupele europene, nu este Cupa României. Cupa României o ia FCSB. Pentru sezonul 2 am încercat să nu cumpăr cu bani, însă n-am găsit nimic pe free agency, așa că am ajuns să fac asta. Marius Marin vine la clubul nostru de la Austin FC pentru că este free agent și a fost pus acolo de către joc. Vine la noi pe 2 milioane de euro. Adrian Rus, un nou fundaș central, vine la noi pentru 1.900.000 de euro. Și da, asta este echipa cu care vom juca noi în sezonul 2. Am mai cumpărat și alți jucători pe bancă. Să vedem ce facem. Ok, deci Finlanda a câștigat Cupa Mondială, iar România a bătut Finlanda 2-1. Deci asta înseamnă cumva că România este mai bună decât Finlanda și România este campioana lumii? Semnul întrebării. La jumătatea sezonului 2 vedem în sfârșit progres, suntem pe locul 5, poziție de play-off. Nu cred că avem încă șanse să ne batem la titlu, squadul nostru nu are overall necesar. Numai că e bine că suntem acolo sus, ne batem unde trebuie cu echipele mai bune din Liga 1. Mă rog, echipe bune în Liga 1 nu prea există, dar suntem într-o poziție mult mai bună decât am fi fost în mod normal. Rapid, campioana Ligii 1 se află pe locul 10, dacă vreți doza voastră de realism. Nefăcând niciun transfer în ianuarie, am simulat în continuare și terminăm pe ultimul loc în play-off sezonul 2. Mult mai bine decât să termin pe ultimul loc din play-out, numai că, hei, progresul este progres, nu trebuie să te plângi de el. Farul Constanța câștigă Liga 1 tura asta la 5 puncte diferență de CFR Cluj, referitor de play-out, echipele care ar trebui să fie retrogradate sunt CSM Oveni și Gaz Metan. Rapid București, campioana Ligii 1, termină pe locul 4 în play-out, din nou foarte realistic. Athletic Club de Bilbao câștigă Conference League-ul. Sezonul ăsta FCSB a ajuns departe în Conference League, în sferturi de finală. Poate este un semn pentru ceea ce urmează în viața reală. Mă îndoiesc, dar hei, nu poți ști niciodată. A bătut-o pe Beşiktaş în optimi și în 16 pe Montpellier. Leverkusen câștigă Europa League. Champions League-ul este câștigat de către Bayern München. Sezonul trecut au fost, bineînțeles, învinși de Liverpool, care ia Supercupa în fața celor de Atletico de Madrid. Sezonul acesta a reușit să revanșeze. Uttarat câștigă barajul pentru cupele europene, iar Cupa României este câștigată de FCU Craiova. Am uitat să arăt sezonul trecut cine a fost golgheterul nostru, nici nu m-am uitat eu unul. Numai că începem direct cu sezonul 3, intrăm direct în pâine cu un transfer senzațional. Andrei Vlad de la Hellas Verona, nu de la FCSB, a fost cumpărat și l-am adus înapoi în România pe 2.650.000. Alții niște free agents pentru că avem nevoie de ei și sunt ieftini, bineînțeles că sunt free. Pedro Marques, atacantul cu care ne vom bate, sperăm noi, la titlul sezonul acesta. L-am adus pe Emilian Dat pentru rezerve și pe Cătălin Florea de asemenea pentru rezerve, pentru că avem nevoie de oameni acum. Miron Goie, un fundaș central cu showing great potential, presupun regenul lui Ștefan Radu, avem nevoie de el, mai ales că are și 1,98 m, adiție super bună acolo în apărare. Transferul lui Andrei Vlad însă a venit la un preț. Davide Masaro, golgheterul nostru, probabil în aceste prime 2 sezoane, l-am vândut la Valvic pe 3 milioane. Și de asemenea l-am vândut pe Andrei Ureche la Sarmiento, presupun în Brazilia pe 670.000 de euro.
Ok, deci cu echipa mai bună din punctul de vedere al overall-ului, este poziția mai slabă în campionat la jumătatea lui. Locul 9, linie de șeptari, însă nu este ceea ce vrem. Avem nevoie de a doua jumătate a sezonului foarte bună pentru a intra în play-off. După acea primă jumătate de sezon horror din punctul de vedere al unde eram și ce așteptări aveam de la acest sezon, reușim să închegăm relațiile între jucători, să terminăm pe locul 4 în play-off, ceea ce în teorie nu spune multe, numai că la cât de broken este FIFA și cât de nerealist este un loc foarte bun, pentru că veți vedea în curând CFR Cluj a câștigat Cupa României și noi am câștigat barajul. CFR Cluj, ok, mai țineți minte că CFR Cluj a luat Cupa României, da? Ei bine, ei nu erau printre primele două și în mod normal barajul ar fi trebuit să joace Universitatea Craiova, care era pe locul 3, însă nu l-a jucat, l-am jucat noi, de pe locul 4, din nou. Primele două echipe din campionat nu sunt CFR Cluj, echipa de a câștigat Cupa României, deci Craiova trebuia să joace, nu noi. Ei bine, vom profita de acest exploit al jocului și vom juca în cupele europene din sezonul următor. Conference League-ul este luat de Borussia Mönchengladbach, 2-0 împotriva Fiorentinei. Wolfsburg câștigă Europa League-ul, dominație germană acolo. Și PSG câștigă Champions League-ul. PSG, echipa înfrântă sezonul anterior de către Bayern München. Să nu pățim ca sezonul trecut, tot asta o să ne uităm la golgheter. Valentin Dumitrache devine o vedetă, 15 goluri, golgheterul nostru în acest sezon, se vede lipsa lui Davide Masaro. Robert Ion ajută și el cu 13 goluri. Pedro Marques cu un sezon foarte bun de debut ca atacantul nostru cu 13 goluri. Și Miron Gorie, surprinzător, vine și el cu contribuție la goluri. Acesta este echipa cu care terminăm sezonul 3. Cu siguranță vrem în sezonul următor să ne îmbunătățim la poziția de cam, right back și center mid. Nu doar că am adus îmbunătățiri unde am zis că vrem să facem îmbunătățiri, am adus de asemenea și jucători pentru bancă, pentru că din nou nu avem numere. Adrian Ioniță este unul fundaș stânga de rezervă. Bruno Xadax, creăm acolo un duo portughez cu el și Marques, free agent, din nou nu zicem nu la free agents. Nicolas Lang, foarte bună pronunția, nu este, spoiler. Fundașul dreapta din Anglia, care încearcă cumva, cum să ajungă în primul 11, nu o să ajungi băiete. Morten Poulsen, regenul lui Daniel Vass, nu Ericsson, deși este CM, cu showing great potential, vine la noi tot de free agency. Iulian Cristea l-am găsit ca free agent și nu putem spune nu la Iulian Cristea la un 72 OVR care vine de pe bancă, nu suntem nebuni să zicem nu. Cosmin Achim, alt free agent găsit, vine la noi la Clinceni, care a jucat și la Voluntari, puțin o rivalitate între noi. De asemenea am mai văzut și alți jucători care nu mai erau suficienți de buni pentru noi, pentru că este timpul să mergem mai departe. Primul 11 al nostru pentru sezonul 4, sperăm la titlu sezonul ăsta, trebuie să ne batem pentru titlu. Și suntem într-o poziție bună după prima jumătate de sezon. La egalitate de puncte cu Farul Constanța și Craiova este aproape de noi la doar 3 puncte. Sperăm să ne menținem poziția, deși nu suntem într-o poziție pe care mi-aș fi dorit-o. Eu personal aș vrea să fim confortabili deasupra tuturor, numai că, hei, mai avem o jumătate de sezon în care putem să ne îmbunătățim. De asemenea, parcursul nostru european a fost foarte scurt, ne-a luat bătaie în play-off de la Racau, echipa lui Sorescu. Sezonul trecut am profitat de bug-ul care ne-a dus în barajul pentru cupele europene. În acest sezon vom suferi din cauza lui, terminăm pe locul 3, numai că după cum v-am prezentat sezonul trecut, nu vom juca în barajul pentru cupele europene, vom sta un sezon fără nimic. Totuși este un progres, este o poziție în sus, tot departe de titlul la 6 puncte de FCSB. Sperăm ca la anul să fim noi pe primul loc și să nu mai avem de-a face cu bug-uri nasoale. Am terminat pe locul 2 sezonul regulat. OGS Nice câștigă Conference League 1-0 împotriva celor de la Union Berlin. Liverpool câștigă Europa League și Barcelona revine pe culmile gloriei câștigând UEFA Champions League. Supercupa a fost câștigată de Wolfsburg, nu de PSG, ok. Cupa României, nu, barajul mai întâi este câștigat de Universitatea Craiova. Locul 4 trebuia să fim noi acolo, dar na, asta este. CFR Cluj câștigă Cupa României, din nou, noi nu mergem în cupele europene în sezonul următor. Pedro Marques, golgheterul nostru în acest sezon, 22 de goluri, începe să acomodeze cu Liga 1. Robert Ion, 21 de goluri pe locul 2.
Bruno Xadas cu un sezon de debut bun pentru noi, iar Valentin Dumitrache, vedeta echipei, 9-9 și 9 clean sheet-uri. Am zis în intro că va rămâne cu noi până la final, din păcate nu o se întâmplă așa. Mirel Bolbașă, expiră contractul, am decis să nu îl reînnoiesc. E greu, dar legenda via clincerului ne părăsește. Vă rog frumos un moment de reculegere pentru el. În acest sezon am decis să vindem duoul portughez și să ne îmbunătățim cu jucători tineri din free agency. Revel, fundaș stânga din Spania, 81 ofere. Îmi pare rău numai că nu mai am chef să mai aștept, dăm scrap la ideea de realism. Nu îmi pasă, vreau să câștig titlul, vreau să ajung cât mai repede în grupele Champions League pentru că nu mai suport să nu iau titlul. De obicei luau titlul în 3 sezoane în mod normal și acum ne chinuim cu clinceni, echipa cea mai bună din Liga 1. Isaac Brown, CF, îl voi transforma în CAM, el va fi noul nostru CAM în locul lui Xadas, din nou un nou free agency. Mai jos o să-l vedeți în curând pe David Lazar, portar adus pe 2 sezoane ca să fie backup în locul lui Bolbașă. Adevărată legendă Mirel Georgian Bolbașă. Iar atacantul care va lua locul lui Marquez este Mika Maric, showing great potential din Croația, sperăm să fie următorul Mandzukic. Cum am zis, Bruno Xadas, primul din duoul portughez care este vândut la Club Bruj pe 12 milioane jumate, record pentru Liga 1, care a fost doborât de Pedro Marques, vândut la Red Bull Salzburg pe 14 milioane jumate. Aceasta este echipa la începutul sezonului 5. Te rog! Vreau să iau titlul! Nu mai pot! Aleluia! În sfârșit suntem într-o poziție bună de a câștiga titlul. La 10 puncte distanță de Farul Constanța. Dacă nu luăm titlul nici sezonul ăsta, e nasoală treaba. E nasoală. Luăm titlul! 18 puncte distanță de Farul Constanța, s-a făcut dreptate în Liga 1. Cea mai bună echipă este cea mai bună echipă prin faptul că luăm titlul. 7 victorii în play-off, 61 de puncte. Presupun că este un record pentru Liga 1. Dar da, Clinceniu va juca în Champions League din sezonul următor. Aleluia, trebuia să vină. Schimbăm ordinea prezentării câștigătoarelor altor competiții. FCSB ia Cupa României, Botoșani este campioana barajului pentru cupele europene. Barcelona câștigă Supercupa Împărăților de la Liverpool, Real Madrid câștigă un nou trofeu UEFA Champions League, Europa League este câștigată de Wolverhampton Wanderers, iar Conference League este câștigată de Fiorentina. Mika Maric, sezon extraordinar de debut în tricoul clinceniștilor, 24 de goluri, fantastic sezon. Valentin Dumitrache însă, 20 de goluri și 13 asisturi, 80 OVR, vedeta României de acum, l-a trecut pe Tavi Popescu fără niciun dubiu, Robert Ion cu 17 goluri și 10 asisturi și Isaac Brown cu 13 goluri și 5 asisturi. Sunt jucătorii cheie ai acestui sezon. Sezonul 6, sezon de Champions League pentru cei de la Clinceni, începe cu niște free agents-uri, ca de obicei. Caion Etete, atacant adus să fie backup pentru Maric, 74 OVR, nu zicem nu. Schäfer chiar, este left wing back, numai că îl vom transforma în left winger și va crește enorm. Vedeți-mă, este un truc pe care îl folosesc mereu, tips and tricks aici cu adminul de la FCP. Ilaix Moriba, 82 OVR, găsit pe free agency, nu zici nu la un 82 OVR. Bine ai venit la Clinceni, Ilaix Moriba, va lua locul lui Marius Marin care va trece pe bancă. De asemenea l-am găsit pe Maxim Kraus, fundaș central Rigen, presupun al lui Hummels, 83 OVR, din nou un alt free agent bombă. De asemenea am și vândut jucători, Cosmin Achim a plecat la CFR Cluj, Alexandru Longer a plecat la Ibiza, se distreze pe acolo. Emanuel Dat a plecat în Polonia la Zagłębie Lubin, chiar sunt bun la pronunții. Și da, asta este tot. Acesta este primul 11 cu care sperăm să intrăm în grupele Champions League. Acum vom vedea ce se întâmplă.
Nu e prea convingător acest start de sezon. Suntem doar la 3 puncte diferență de FCSB și Faro Constanța, comparativ cu sezonul trecut, când eram la 10 puncte distanță de locul 2. Acum este o luptă la titlu ceva mai strânsă, însă consider eu că avem ce trebuie și vom lua titlul și acest sezon. Din acest punct trebuie să luăm mereu titlul, sezon de sezon. Suntem în Europa League, ceea ce înseamnă că am terminat pe locul 3, grupa noastră de Champions League. Am luat 6 puncte. Aparent i-am bătut pe cei de la Olympiacos tur-retur și asta a făcut diferența. Câștigam în ultima etapă totuși, da, câștigam în ultima etapă cu Bayer Leverkusen, ajungeam în optimile Champions League și aveam mai mulți bani. Aia e, nu ne plângem, suntem mulțumiți cu ce avem. Suntem în 16-mele Europa League și vom înfătura pe cei de la Lille. Acesta este un mesaj pentru toți cei care ziceau că această carieră este nerealistă. Am decis să ne vindem cel mai bun jucător. Revel, fundașul stânga, luat ca free agent, l-am vândut la Chelsea. Pe 175 de milioane de euro, puțin cam mult, dar la ce value are, merită atâția bani. Un nou record pentru Liga 1 și da, cariera este din nou realistă. De asemenea, am semnat pe Brahim de la Real Madrid pe 55 de milioane de euro și pe Cucurella de la Juventus 41 de milioane de euro. Dar în rest, cariera realistă, să fim serioși. Cum spuneam, cum am zis, avem ce trebuie ca să câștigăm din nou titlul de Liga 1. La 9 puncte distanță, tura aceasta nu la fel de dominant ca sezonul trecut, dar hei, un titlu este un titlu, 5-7 de puncte și vom juca în Champions League și sezonul următor. Farul Constanța ia Cupa României în fața celor de la CFR Cluj. Craiova câștigă barajul pentru cupele europene, presezon irelevant. Real Madrid ia Supercupa în fața celor de la Wolves. Real Madrid câștigă un nou Champions League în fața celor de la Liverpool. Frankfurt câștigă Europa League. Clinceniu a ajuns până în semifinale, am fost eliminați de cei de la Frankfurt. O campanie europeană per total reușită. Am înfrins pe cei de la Porto cu 3-0 pe FCP Arena după ce am pierdut 3-1 în tur. I-am bătut pe cei de la Ajax 2-5 la general și i-am bătut pe Lille 2-1 și 0-3. Dar da, Frankfurt câștigă Europa League. Clinceniu n-a fost să fie. Twente ia Conference League-ul. Oleu, Mica Mariș, ce sezon! 38 de goluri, 8 goluri în Champions League în 10 apariții, mă rog, include și tururile de calificare, dar hei, 38 de goluri sunt 38 de goluri. Valentin Dumitrache cu 24, Isaac Brown a ajuns rezervă, însă tot a avut un impact foarte bun, cu 16 goluri, Ion 10-9 și Brahim 7-6 în 25 de apariții. Ok, pentru sezonul cu numărul 7, am zis din nou să fim realiști, ok? Ne-am vândut alți 2 jucători importanți pentru primul 11. Nicholas Long, fundaș dreapta, a dus ca free agent, l-am vândut la Brentford. 50 de milioane de euro pentru fundaș dreapta, mai ales plătit de Brentford, nu prea este realist, dar hei, am vândut un jucător cheie pentru lotul nostru, l-am vândut, nu mai este cu noi. De asemenea, în curând îl voi vedea pe Ilaish Moriba, vândut la Ajax pe 75 de milioane de euro, o sumă enormă pentru Ajax, numai că e 2027, ne imaginăm că inflația a crescut și 75 de milioane de euro este bargain, numai că știm și noi că nu este, este o grămadă de bani, o groază de bani. Numai că, hei, nu ne plângem, am spart conturile și tura asta, de asemenea pentru că am avut bani. Mai întâi l-am adus pe Rigenul lui Lazar, care a expirat contractul, și l-am adus pe Mazraoui de la Everton, 44 de milioane de euro, și pe Chouameni de la Manchester City pe 82 de milioane jumate de euro. Să nu vă aud că nu este un transfer realist, ok? Pentru că este. Și vă spun și de ce. Toată lumea ar vrea să joace pentru Academica Clinceni, ok? Indiferent de nume, clubul nostru din Ilfov este masiv, ok? Este masiv pentru că am câștigat de 2 ori Liga 1, o performanță care nu a reușit de toată lumea. Așadar, am convins pe Chouameni și pe Mazraoui să vină la noi la club. De asemenea, este realist pentru că sunt de origine africană și jucătorii de origine africană sunt cam realiști să-i cumperi oriunde, pentru că toate cluburile au acești fel de jucători. Sper că n-a sunat rasist, nu vreau să fiu rasist, deși grupul nostru se numește FCP. Hei, nu mai contează, aceasta este echipa cu care atacăm sezonul 7, sperăm să fie ultimul sezon, sperăm să fie sezonul în care cucerim UEFA Champions League-ul, să vedem cum ne descurcăm după prima jumătate de sezon. Suntem pe primul loc.
21 de meciuri jucate, 19 victorii, un egal și o înfrângere, 11 puncte diferență de FCSB. Clinceniul e categoric din nou campioană pentru 3 sezoane la rând. Deja, de pe acum, pot să spun cu siguranță, dacă nu voi da 1 milion la un viewer random. De asemenea, în Champions League suntem cap de serie, 16 puncte din 18 din grupa noastră, 5 victorii și un egal. Egal a venit împotriva lui Porto, ultima clasată din această grupă. Victorii acasă și în deplasare împotriva celor de la Villarreal și Liverpool. Academic la Clinceni face parte din cluburile de elită și vom înfrunta pe cei de la Inter Milano, Frankfurt, campioana Supercupei. Doza voastră de realism vine din Cupa României. Clinceniu cu 19 victorii, un egal și o înfrângere este învinsă în optim de către Chindia Târgoviște 3-1. De ce spun că este realist? Păi bine, v-am zis recordul nostru de altfel, cea mai bună echipă de departe din Liga 1. Ei bine, Chindia Târgoviște se află în momentul de față pe penultimul loc. Destul de realist, dacă mă întrebați pe mine. Cum am zis mai devreme, Clinceniu, fără niciun dubiu, campionii României, la pas din nou, FCSB la 15 puncte distanță. CFR Cluj câștigă Cupa României, barajul încă nu s-a jucat, vom afla în curând de ce și veți vedea și voi. Cum spuneam, Frankfurt a câștigat Supercupa. Finala Champions League, Clinceni versus PSG, versus Paris Saint-Germain. Clinceniul ajunge unde trebuie, ajunge în finală după parcursul imaculat din grupe, îi batem pe cei de la Inter 4-3 la general, cu victorie pe San Siro 2-1, apoi în sferturi îi batem pe cei de la Olympique Lyonnais 0-2 pe Groupama Stadium din Lyonnais, întoarcem înfrângerea suferită pe FCP Arena și ne calificăm mai departe în semifinale, unde înfruntăm pe Real Madrid, câștigătoare back-to-back și sezonul trecut și cele de dinainte. Îi batem 6-3 la general, victorie, tur-retur, fără niciun dubiu, merităm să fim în finală, unde vom putea pe PSG, care au bătut pe Manchester City în finală, în semifinală. Finala va juca cu noi, bineînțeles, și nu o să ne bată, să fim serioși, suntem prea buni, pur și simplu doar din nume s-au speriat, să fim serioși. Europa League-ul a fost câștigat de Liverpool, a doua oară în acest save, iar Conference League-ul a fost câștigat de cei de la Hoffenheim. O ultimă privire la golgheterii noștri în acest sezon. Mika Maric, 32 de goluri, din nou un sezon fantastic, la fel ca cel de sezonul trecut. Brahim explodează cu 30 de goluri în primul lui său sezon complet la Clinceni. Valentin Dumitrache, cel mai bun jucător român din toate timpurile, l-am trecut și pe Gheorghe Hagi în acest punct, 19 goluri și 10 asisturi. Iar Marcu Curela, ca fundaș stânga, are 13 goluri și 11 asisturi. Și Etete, atacantul de rezervă, are 11 goluri. Cioameni 7-4, 10 asisturi de la Mazraoui, este filthy pentru fundaș dreapta. O ultimă privire la primul 11 pentru această finală. Dumitrache și Ion pe benzi, Maric atacant, Brahim mijlocaș ofensiv alături de Chouameni și Poulsen. Pe benzi îi avem pe Mazraoui și pe Cucurella, Gori și Krause, douăul care stau în fața lui Andrei Vlad. De asemenea, să mă asigur că capitan pentru acest meci va fi Dumitrache, este și în thumbnail pus ca capitan. Este aici de la începutul carierei. El și Lis, fundașul, da. Right wingerul de pe bancă de 66 overe. Cum spuneam, Schäfer, left wing back la început, l-am transformat în left winger și acum are 73 overe de la 63, mă aduc aminte. Brown, CAM de rezervă, un backup foarte bun pentru o echipă ca a noastră. Va fi foarte bun și util în caz de avem nevoie de el în finala Champions League. Marin, mijlocaș central, planuiam să rămână în primul 11, numai că pur și simplu nu mai creștea, așa că a trecut pe bancă. Iulian Cristea, care se retrage la finalul acestui sezon. Adrian Rus, 75 overe, și Dumitru, rigenul lui Lazar, 73 overe, va sta pe bancă, nu pe bancă, gen pe rezerve, nu va juca, îl voi pune pe Florica în locul acestuia și pe Noiu și Ioniță și Lis pe care îl voi pune peste Schäfer, pentru că merită, cred că va juca și câteva minute în finală, pentru că a fost aici din prima zi și merită și el puțină apreciere. Dar da, aceasta este echipa finală.
pentru această finală. Repetiție. Să vedem ce putem să facem împotriva celor de la PSG. Eu am așteptări mari de la această echipă. Personal este o echipă foarte frumoasă, frumos construită. Acum vom vedea ce vom face în finala de pe London Stadium, stadionul West Ham. Să vedem. The wait is over. There are few bigger days on the football calendar than Champions League final day. Fans are beginning to pour into the stadium and the tension is palpable. Stay tuned, we'll have all the action for you live here on EA TV. This is where every top-level footballer wants to be after a long season. The Champions League final. Only 2 teams left in the battle for Europe's Premier Club competition. My name is Derek Ray, and I'm joined for commentary on this final tonight by Stuart Robson. Stuart, how do you see this one going? Well, Derek, we've got some of the world's top players out there tonight, so this has to be a great game, doesn't it? I just hope we see both sides play to their full potential. I can't wait for this. This is how the starting lineup looks today. Well, it's a 4-3-3 with 2 out-and-out wingers, but they do vary their movement. They give width, but they also make diagonal runs in field when the ball's on the opposite flank. Their performances will be key today. Introducing the Paris Saint-Germain starters. Well, they're also playing in a 4-3-3 formation, but they play it in a slightly different way, particularly in the wide areas, where their fullbacks will get forward and rotate with the wingers at every opportunity. And they get the ball rolling in the Champions League final. We're about to find out who will be crowned Club Kings of Europe. And he read it well defensively. Poulsen. Can they create something from here? It's there for him. And really tried to blast that one past the keeper, but his radar was a bit off. Wijndal. Well, it is without question a very special day. This his debut match. Stuart, what should we expect to see from him? Well, I'm expecting to show us his talent today because he has all the attributes needed to beat defenders. And most importantly, he usually has an end product. Oh, they could finish here, Stuart. Well, goal kick, just as it was looking promising. Cucurella. Now, let's see what they can do here. Diaz.
defecțiuni tehnice. Îmi iubesc controlerul, din când în când se mai deconectează. Da, ce pot spune, fantastic. It is to be a throw-in. And teammates to play it to. Really good reading of the game to win possession back. And Poulsen in possession. Well, he couldn't quite hit the target, Stuart. Well, it's a decent effort, but I don't think it was ever going to trouble the goalkeeper. Cucurella. Can he put it away? The opening goal in the final! And how important could that be as a direction pointer? Well, let's look at this again. He's done superbly well to pick out a teammate here, and the movement is good, making for a comfortable finish. It's a really great goal. Well, PSG get the ball moving again. How will they respond? Owen Wijndal. Zubeldia. Here's Marquinhos. Hakimi. Marquinhos. On the ball, De La Vega. Ladislav Krejci. Fratesi. PSG looking dangerous. Mbappe. A terrific defending to stop them progressing. Well, the counter chance looks very real. He's in here. And a goal to increase the lead in this final. Will they be stopped now? Well, let's see this again. This is counter-attacking football at its very best. And then through on goal, he just goes for power and smashes it past the keeper. There's no stopping that. What a great finish. Well, a second goal for them here. De La Vega. Well, possibilities in the centre. Great challenge, he got nothing but ball. Brahim. And intercepting it. Marquinhos. Hakimi. Donnarumma. And the fourth official confirming that we'll have one additional minute. And so it is, the first half story has been written. Pauză pe London Stadium, Academica Clinceni este în avantaj, 2 goluri în fața celor de la PSG. Mika Maric și Tchouaméni, eroi din seara aceasta. Sperăm că acesta va fi și rezultatul final. Clinceni, echipa învingătoare. And they get the ball rolling in the Champions League final. We're about to find... Statisticile primei reprize, 2 goluri expected de la noi, PSG fără șut. Categoric merităm acest avantaj de l-am creat până în pauză. 45 minutes separating these two sides from glory. The second half of the Champions League final begins. Ladislav Krejci. Well, they couldn't keep it. Difficult to stop him. Can he put it away? Well, really rifling that one in, and he didn't miss by much.
Davide Fratesi. Krejci. Oh, he looks threatening. And they could get one back here. And denied by the keeper. Impressive. Trying to pick out a teammate. A glorious chance. Surely. Mbappe. Can they get in behind them? And foiled only by the crossbar. And taking it away. Well, they won't come much closer than that. It's a matter of inches from being a really good goal. And now it is there for him. Oh, a moment of pure class. Unbridled joy for him and the supporters. Well, let's take another look at this, because the turn to beat his marker is absolutely brilliant. He just leaves him for dead and opens up the space to finish. What a piece of skill that is. Away they go once more, and plenty still for Paris Saint-Germain to fire at in this game. Fratesi. Well, PSG have controlled most of the possession, as you can see, but they aren't doing enough with it. They need to pass it quicker, play forward earlier and show more energy. Otherwise, they won't get back into this one. This might be ideal for the counter. Can he do it? And it's gone in! Just what the doctor ordered. Things looking very bright for them now with this buffer. Well, here it is again, and it's all about the pace on the counter-attack. They were so quick to break out from their defensive positions, but there's still plenty to do from here. He hits it so well, though. Lots of pace, lots of power, and the keeper just can't react in time. It's a great strike. So the ball is moving again. We've been treated to 4 goals. 3-1 the score. Into the final 20 minutes. Benasser. Zubeldia on the ball. Krejci. Din nou dificultăți tehnice. Ce iubesc când mi se deconectează controllerul. E partea mea preferată din gameplay. Keeping the ball moving. Davide Fratesi. It might be. Really vital interception. He's under real pressure here. Takes the shot. The keeper was never likely to be in trouble then. Ten minutes to go then. A bit of running room now on the wing. A deep delivery. The header had just a bit too much height on it. Well, that was a good bit of play. The cross, the movement and the determination were excellent, but not the end product. Vom face schimbări, câteva minute rămase. Clinceni categoric a câștigat UEFA Champions League-ul, nu mai este niciun dubiu. Lis va intra la locul lui Brahim. Iulian Cristian, nu Adrian Rus, va intra la locul lui Krause și Mazraoui va fi schimbat cu Florică. Well, they have been getting 3 substitutes warmed up, and by the look of it, all 3 are coming on. They've regained possession.
over the touchline for a throw-in. Substitution it is for PSG. Well, the referee has instructed the fourth official to put 2 minutes on the board. Did well to win the ball back. And there it is! Full time! They are the Champions League winners! Well, just look at the emotions out there. Joy and relief on one side, despair and heartache on the other. But we've got the right winners here. They fully deserved it on the night. For these players, well, it's the night of their lives. And they're determined to enjoy every millisecond. Well, they have to make the most of this, don't they? It's a great feat. What an achievement from them. Well, they don't need to be reminded about what comes next. It's the presentation of the coveted Champions League trophy. Well, there's some tired players out there, but what you can be sure of, they'll find some energy when they get their hands on the trophy. They'll be going mad in the next few moments. Here we go, the Champions League winners. Well, this is what they wanted. What a moment for these players. They've worked so hard to win this trophy. They've been fantastic. And you can feel the emotion. It's natural to reflect on this final, but so much hard work has gone into the entire campaign. Memories, memories. What would a celebration be without the chance to enjoy it with your own supporters? Well, these fans have certainly played their part, haven't they? They'll savour these moments. They've travelled far and wide to follow their team. They're loving every minute of this, and why not? They deserve it. A performance of fire as well as ice that held their nerve, and that was necessary. These celebrations will run long into the night. Campionii lumii de altfel, campionii inimilor noastre, primesc cadoul de Well, these are the moments they have to make the most of. It doesn't happen very often, does it? These will be photos to cherish for years to come. Brilliant stuff. And you are looking at the best club side in Europe. Dar da, stați geană pentru că și grupul de Facebook va reapărea. De asemenea, o să pun un link în descriere și pentru pagina de Facebook, unde sperăm să postăm cât mai des posibil. Acestea sunt statisticile de final: 3 goluri expected, PSG 2 goluri, victorie categoric câștigată de noi. Cam atât a fost tot. Mulțumim Valentin Dumitrache, mulțumim Mica Marici, mulțumim tuturor. Academica Clinceni out.